Bun, haideți să intrăm direct în miezul problemei, să facem o investigație clinică în adevăratul sens al cuvântului. Vom deconstrui pas cu pas raționamentul din spatele unui caz de carcinom squamos cervical. Vom porni direct de la povestea pacientei ca să înțelegem boala din interior spre exterior. Știți, în medicină, aproape totul începe cu o problemă, cu un puzzle. Iar în cazul nostru, piesa centrală este o pacientă care se prezintă la medic cu un simptom îngrijorător, un semnal de alarmă care, de fapt, declanșează întregul lanț de investigații. Și iată punctul de plecare. Sângerarea asta vaginală anormală este simptomul care ne forțează să ne punem întrebarea fundamentală. Ce proces biologic s-a dereglat pentru a produce această manifestare? Ca să putem răspunde, trebuie mai întâi să înțelegem terenul de joc. Deci, înainte să vedem ce anume a mers prost, trebuie să știm cum arată normalitatea. Hai să analizăm puțin anatomia și fiziologia colului uterin, pentru că acolo este epicentrul acestui caz clinic. Exact aici, în această zonă de juncțiune, este punctul 0. Este o arie de o dinamică celulară extraordinară, unde un tip de țesut se transformă în altul. Iar această activitate constantă, deși este un proces normal, creează o vulnerabilitate unică. Și acum vine partea cu adevărat interesantă, modul în care un proces fiziologic normal devine, de fapt, o slăbiciune. Celulele astea tinere, imature, care apar în urma metaplaziei, nu au încă mecanisme de apărare bine dezvoltate. Sunt, practic, ca niște porți deschise pentru un invadator specific, un invadator care va deturna complet mașinăria celulară. Aici intră în scenă principalul vinovat, virusul HPV. Și atenție, nu vorbim doar de o simplă infecție. Este un act de sabotaj molecular, un proces de deturnare a controlului celulei gazdă. Să ne oprim o secundă asupra acestei cifre. 7 din 10 cazuri de cancer de col uterin sunt direct legate de aceste două tulpini. Aceasta este o legătură cauzală covârșitoare care ne permite să urmărim lanțul de evenimente, de la infecția virală la tumora invazivă. Acest proces este o secvență logică aproape implacabilă, de la simpla prezența a virusului, la integrarea sa permanentă în codul genetic al celulei și, în final, la pasul critic, producția de E6 și E7. Aceste două proteine sunt cheia întregului proces malign. Ele nu atacă celula direct, ele îi neutralizează sistemele de siguranță. Așadar, punctul crucial este acesta. P53 și RB sunt frânele de urgență ale celulei. Putem să ne gândim la P53 ca la un gardian, care inspectează ADN-ul înainte de fiecare diviziune. Dacă găsește o eroare, oprește totul. RB este portarul care controlează viteza de diviziune. Ei bine, proteinele virale E6 și E7 sunt sabotori. E6 îl leagă și neutralizează pe gardianul P53, iar E7 taie cablurile de frână controlate de portarul RB. Astfel, celula rămâne fără nicio apărare, accelerând necontrolat spre dezastru. Acum că am înțeles mecanismul molecular, să ne întoarcem la pacienta noastră. Cum se traduce această anarhie celulară în simptomele pe care le-a raportat? Să conectăm așadar punctele între laborator și patul bolnavului. Iată-ne înapoi la puzzle-ul inițial. Acum, înarmați cu cunoștințele despre proliferarea necontrolată, putem explica exact de ce apare această sângerare. Nu este un mister, ci o consecință directă și brutală a biologiei tumorii. Aici vedem perfect legătura dintre microscopic și macroscopic. Haosul celular duce la un haos tisular. Țesutul tumoral nu este un țesut normal, robust. Este friabil, prost vascularizat, ca o construcție ridicată în grabă, fără fundație. La cea mai mică atingere, această structură cedează și sângerează. Dar sângerarea nu este singura consecință. Pe măsură ce tumora crește, părți din ea mor, ceea ce generează secreții. Dacă se extinde, începe să apese și să invadeze nervii din jur, provocând durere. Fiecare simptom nou este de fapt o hartă a progresiei bolii. Suspiciunea clinică, oricât de puternică ar fi, are nevoie de confirmare. Acum vom urmări traseul investigațiilor care transformă o ipoteză într-un diagnostic de certitudine. Fiecare test ne oferă o piesă diferită a puzzle-ului. Testul Papa Nicolau vede fumul, adică celulele cu aspect anormal. Testul HPV găsește incendiatorul, ADN-ul viral. Dar biopsia este cea care confirmă că focul a trecut de bariere și a invadat țesutul profund. Acesta este diagnosticul de carcinom invaziv.
Aceasta este realitatea clinică a bolii avansate. Ceea ce a început ca o problemă microscopică la nivelul colului uterin a devenit o leziune vizibilă la distanță. Această imagine face boala tangibilă și subliniază capacitatea ei de a călători prin corp. Și iată cum arată invazia la microscop. Nu mai vedem o arhitectură ordonată, vedem grupuri sau cuiburi de celule maligne care au pătruns agresiv în țesutul sănătos. Această imagine este confirmarea finală a diagnosticului și explică perfect comportamentul invaziv și metastatic al tumorii. Această cronologie ne arată că boala nu apare peste noapte. Este un proces în etape, de la o simplă infecție, la modificări premaligne, la un cancer localizat și în final la o boală sistemică, metastatică. Cazul pacientei noastre a atins, din păcate, ultima etapă a acestui drum. Să recapitulăm acum întregul proces folosind o metaforă pentru a fixa mecanismul central al acestei boli. Acesta este mesajul cheie. Totul pornește de la un virus care reușește nu doar să infecteze, ci să preia permanent controlul asupra celulei gazdă. Să ne imaginăm colul uterin ca pe o poartă strategică a organismului, iar această poartă are doi gardieni de elită, programați genetic să mențină ordinea, P53 și RB. Virusul însă nu se luptă direct cu poarta. În schimb, trimite doi agenți specializați, oncoproteinele E6 și E7, cu o singură misiune: eliminarea gardienilor. Odată gardienii neutralizați, haosul preia controlul. Poarta este deschisă, iar celulele se multiplică fără reguli, formând o masă tumorală care invadează teritoriul, distruge infrastructura locală, cum ar fi vasele de sânge, și în cele din urmă trimite invadatori în teritorii îndepărtate. Aceasta este întrebarea fundamentală în oncologie. Odată ce un cancer învață să depășească barierele locale, întregul organism devine un teritoriu potențial de invazie. Cazul de față, cu metastaze care au ajuns până la vulvă, este un exemplu dramatic al acestei realități și al călătoriei pe care o poate face o singură celulă sabotată.